Subtitlul: Diavolul răgânește ca un leu și caută pe cine să înghită, din 1 Petru capitolul 5, versetul 8. Voi așeza și tema din seara aceasta, care este tema bătăliei pentru Iisus Hristos sau bătăliei pentru prunc. Cu bunăvoința dumneavoastră voi citi două texte, două paragrafe din Sfânta Scriptură. Primul, 1 Petru 5, de la versetul 8 și versetul 10. Fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Versetul 9. Împotriviți-vă lui tari în credință. Versetul 10. Dumnezeul oricărui har, care v-a chemat în Hristos Iisus la slava sa veșnică, după ce veți suferi puțină vreme, vă va desăvârși, vă va întări, vă va da putere și vă va face neclintiți. De unde știm lucrul ăsta? Pentru că exact acest lucru s-a întâmplat cu Iisus Hristos, exact acest lucru s-a întâmplat în experiența pe care Domnul Iisus Hristos a avut-o atunci când a venit aici pentru ca să conducă lupta pentru eliberarea noastră. Și înainte de a trece la tema propriu-zisă, aș vrea să mai vedem împreună încă o ipostază profetică de data aceasta. Se găsește în Apocalips, capitolul 12. Versetul 4. Balaurul a stat înaintea femeii care sta să nască pentru ca să-i mănânce copilul când îl va naște. Ea a născut un fiu, un copil de parte bărbătească. El are să cârmuiască toate neamurile cu un toiac de fier. Copilul a fost răpit la Dumnezeu și la scaunul lui de domnie. Cuvinte scurte. Imaginea profetică este foarte puternică. Copilul a fost răpit la Dumnezeu, la ce se referă? Poftiți? Învierea și înălțarea Domnului Iisus Hristos. Ca urmare, femeia și balaurul, despre ce vorbim? Unii presupun că aici este vorba de Fecioara Maria, dar dacă vă uitați în context, contextul este mult mai larg decât posibila identitate a Fecioarei Maria în cazul ăsta. Și din cauza asta sunt de acord cu dumneavoastră în semantica largă avem de-a face cu Biserica lui Iisus Hristos, care dă naștere lui Iisus Hristos și care rămâne să se lupte cu balaurul. Dar înainte de a înțelege pe deplin această provocare, vă voi invita să începem și să studiem puțin subiectul acesta al riscului pe care l-a avut Domnul Iisus Hristos când a venit aici. Vreau să vă întreb, a riscat sau nu? A riscat sau nu? Haideți să încercăm să dăm răspuns la această perspectivă. Voi ruga media să mă ajute cu începutul. Vă aduceți aminte de citatul acesta? L-am avut undeva în seriile trecute și am vrut să facem legătura cu el. Un nou element de viață și putere trebuia să fie dat de acela care a făcut lumea. Aveam nevoie de o infuzie de putere, un element vital care să ajungă la noi și să transforme omenirea dintr-o omenire care mergea, observați, omenirea despărțită de Dumnezeu nu poate să fie înălțată, o omenire decadentă, atât din punct de vedere al existenței, cât și al spiritului, omenirea aceasta avea nevoie de intervenția lui Dumnezeu. Din cauza asta, cuvântul spune, la
împlinirea vremii, exact când a trebuit, această infuzie de viață a venit pentru ca omenirea să poată să trăiască din nou. Și când vorbim despre această infuzie vitală, vorbim despre evenimentul numit Emanuel, Dumnezeu cu noi. Dragii mei, vorbim foarte frumos despre cruce. Înțelegem foarte bine crucificarea Domnului Iisus Hristos. Înțelegem însă mai puțin nașterea. Ce a pierdut, ce a câștigat, ce s-a întâmplat? Haideți să continuăm. Să continuăm, eu știu, poate lectura noastră, poate gândirea noastră, poate rugăciunea noastră în legătură cu aceste evenimente pe care încercăm să le înțelegem mai bine. O să rog media să mă ajute cu transferul de imagine. Contextul pentru evenimentul acesta este dușmănie și război. Ați văzut textul dinainte, îl voi readuce aici în discuția dumneavoastră, în discuția noastră. În cer s-a făcut un război. Mihail și îngerii lui s-au luptat cu balaurul. Noi suntem obișnuiți cu termenul ăsta de balaur, dar dacă ar trebui să discutăm împreună, să vedem ce e, ce am spune, ce e un balaur? Nu, spuneți-mi ce e un balaur. A văzut vreodată cineva vreun balaur? Există vreun balaur? Deci, fraților, odată, balaurul nu este în ordinea creației. El nu există ca și creație. Chiar cuvântul balaurul în limba greacă este dracon, de unde vine cuvântul drac în limba română. Deci cuvântul respectiv arată pur și simplu că așa ceva nu există în ordinea creației. Faptul că apare un animal total anapoda, cu mai multe capete, cu căie șarpe, căie... Nu există așa ceva. Este un fenomen care încearcă să fie reprezentat cumva cu elemente pe care le avem noi pe aici, prin lumea noastră, dar care nu poate să fie reprezentat în mod fidel. Este ceva ce nu există în mintea noastră, dar există în realitatea cu care ne confruntăm. Cu alte cuvinte, nu știm cum e, dar știm că e din afara creației. Știm că este un produs nenatural. Nu era în planul lui Dumnezeu să fie, cum nu exista în planul lui Dumnezeu ca în creație ca, sau creația să producă balauri. Nu există așa ceva în planul lui Dumnezeu. Nici în creația lui Dumnezeu n-a fost în planul lui Dumnezeu creațiunea să producă diavoli. Nu. Este un produs care apare la un moment dat și care din punct de vedere al Scripturii a necesitat un efort extraordinar ca să apară acești balauri. Știți cine a făcut efortul ăsta? Balaurul a intrat în acest joc prin sine însuși. El a făcut acest experiment cu el însuși. A încercat să vadă ce este răul și n-a știut unde va ajunge. Cărțile inspirate spun că Iisus Hristos a stat de vorbă cu Satan și a spus: vezi pe unde mergi, că nu mergi bine și vei ajunge balaur. Dar, în sfârșit, când rațiunea se blochează, argumentul nu mai are valoare. Se pare că acolo era Lucifer în momentul în care Domnul Iisus Hristos a stat de vorbă cu el, încercând să raționeze, dar nereușind să-l convingă. Războiul din cer, cum a fi fost? Vreau să vă întreb. Violent? Poftiți? Nu, sigur. A fost un război doar ideologic? Haideți să uitați-vă puțin la textul al doilea.
Balaurul sau Satan, de la început a fost ucigaș. De când? Aici zice de la început. Din cer? Fraților, războiul a avut loc cu un ucigaș. Indiferent cât de, eu știu, pozitiv îl vedem noi pe Dumnezeu, Satan n-a jucat deloc pozitiv. Satan a fost ucigaș. Când ai de-a face cu un ucigaș, cu un criminal, mijloacele de lucru a criminalului nu sunt mijloace foarte politice, convenționale. Nu. Sunt mijloace extrem de dure. Să fim înțeleși, Satan a folosit mijloace criminale la nivel universal. Nu numai aici, la nivel terestru. El a ucis. El este mincinos și tatăl minciunii. El a inventat minciuna. Ca și crima. Dacă războiul din cer a fost pe bază de dezinformare și crimă, cu ce se deosebește el de al doilea război mondial? Care a fost tot pe bază de dezinformare și crimă. Cerul a fost rănit de războiul acesta. Universul a fost cutremurat de această realitate. N-a fost deloc simplu ca la un moment dat Dumnezeu să dea afară o treime din îngerii săi plus balaurul, adică pe Satan. N-a fost deloc simplu. A fost greu, a fost dureros. Spun lucrul acesta pentru a înțelege că în momentul în care Domnul Iisus Hristos făcea planul că se va naște, în momentul în care împreună cu Tatăl aranjau lucrurile și istoria Pământului pentru ca la un moment dat să vină aici, în momentul respectiv, ei știau cu cine au de-a face. Ei știau că Domnul Iisus Hristos va fi un prunc care va fi pus în fața balaurului. Și că nu există nicio șansă ca pruncul ăsta să facă față balaurului. Decât dacă Dumnezeu nu intervine într-un mod providențial extraordinar pentru prunc. Bun. Balaurul a stat înaintea femeii care sta să nască pentru ca să mănânce copilul când îl va naște. Încă o dată, lumea în care se va naște Iisus Hristos va fi extrem de ostilă, o lume vrăjmașă. Vreau să vă întreb, în momentul în care dumneavoastră vă nașteți copiii și aveți în familie un copil, îl aduceți la viață într-o lume prietenoasă sau într-o lume ostilă? Prietenoasă sau ostilă? Cum e? Prietenoasă sau ostilă? De aici încolo încep să se despartă drumuri. În mod normal, lumea aceasta este o lume a unei violențe anormale, în care există providența lui Dumnezeu. Și aici, între providență și violența balaurului, noi trebuie să ne alegem tabăra. Despre asta este vorba atunci când Iisus Hristos a zis: eu voi veni împreună cu voi, pentru că Emanuel înseamnă Dumnezeu cu noi. Dumnezeu cu noi înseamnă această providență care coboară aici, într-o lume atât de violentă, și care oprește și blochează violența. Există o zonă de siguranță pe care o formează Dumnezeu. Nu știu dacă ne-am gândit la ea. Dar aș vrea să ne uităm puțin la trei exemple vis-a-vis de zona de siguranță. Dumnezeu îi spune lui Adam, în grădina Edenului: vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Zona de siguranță?
Ia, zona de siguranță. Cum se manifestă zona de siguranță? Aici. Prin vrăjmășie. Cu alte cuvinte, există o zonă de siguranță care este complet diferită și opusă restului lumii. Zona de siguranță a lui Dumnezeu este complet opusă zonei de violență condusă de Balaur. Între cele două nu există alianță. Să nu te gândești vreodată că dacă ieși din zona de, eu știu, de protecția lui Iisus Hristos și treci în zona cealaltă, cum vei putea sta cumva în ideea că mă fac prieten cu Balaurul până trec puntea. Foarte mulți cred așa. Lasă că o fi bine cumva și în zona cealaltă. Nu, în zona cealaltă nu este bine deloc. Din cauza asta Dumnezeu spune vrăjmășie, voi pune. Vă rog frumos, nu încheiați alianțe, nu încheiați legături, nu există armistițiu între cele două. Șansa noastră este să înțelegem vrăjmășia care este între bine și rău, între neprihănire și păcat, între Dumnezeu și Satan. Dacă înțelegem vrăjmășia aceasta, avem șanse, dacă nu, nu. Aceasta este zona de siguranță pentru om. Dumnezeu vorbește cu Adam și spune... Uite, Dumnezeu îi spune și lui Adam și lui Satan. Erau acolo și el emite acest postulat. Aceasta îți va zdrobi capul, adică sămânța femeii, și tu îi vei zdrobi călcâiul. Lupta va merge până la capăt. Nu se va opri la jumătate. Lupta va merge și rezolvarea va fi în momentul în care Balaurul va avea capul sfărâmat. Rețineți lucrul ăsta. Mântuirea nu este doar o problemă de să scap eu. Mântuirea înseamnă zdrobirea Balaurului. Este un conflict? Este. Uneori vedem conflictul ca fiind doar dinspre Balaur către biserică. Dar vă rog să fiți cinstiți și să înțelegeți că biserica, în esența ei, este un strigăt de amenințare pentru Balaur. Pentru că dacă câtă vreme va exista un om neprihănit pe pământul acesta, omul acela neprihănit este chemat să calce în picioare pe Satan și împărăția lui. Dacă tu faci parte din această rămășiță, dacă tu ești unul dintre acești neprihăniți, ăsta este chemarea ta. Nu, Dumnezeu nu te cheamă să fii slab, Dumnezeu nu te cheamă să dai o mărturie așa foarte pasivă. Dumnezeu te cheamă pur și simplu la acțiune. 2. Dumnezeu vorbește cu Avram și zice așa, uite, voi pune legământul meu între mine și tine, între sămânța ta, după tine, din neam în neam. Acesta va fi un legământ veșnic, în puterea căruia eu voi fi Dumnezeul tău și al seminției tale după tine. Primul moment a fost un legământ cu omul. Al doilea moment este un legământ cu sămânța lui Avram. Al treilea moment, Dumnezeu face un legământ cu David și spune, în cadrul acestui popor, cu David se va întâmpla așa. Când ți se vor împlini zilele, când te vei duce după părinții tăi, vor ridica din sămânța ta după tine, pe unul dintre fiii tăi, îl voi întări și îi voi întări domnia. El îmi va zidi o casă, îi voi întări pe vecie scaunul lui de domnie, eu îi voi fi tată și el îmi va fi fiu. Vă amintiți despre cuvintele pe care Scriptura vorbește atunci când zice... Acesta este fiul meu, prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea mea. Vă aduceți aminte unde au fost rostite cuvintele astea? Muntele schimbării la față? Și muntele schimbării la față? Aceste cuvinte din 1 Cronici, capitolul 17, sunt cuvinte profetice când Dumnezeu spune, eu îi voi fi tată și el îmi va fi fiu. Se face referire la
regii casei lui David, de după David, dar în mod special se face referire la Domnul Iisus Hristos. Rețineți trei mari zone de siguranță. Zona umană, în care se face vrăjmășie între neprihănire și păcat. Zona lui Avram, în care Dumnezeu intră în legământ cu Avram în așa fel încât îi spune: în virtutea acestui legământ eu voi fi Dumnezeul tău. Și trei, îi spune lui David: uite, mă apropii mai mult de tine, ca în familie, eu voi fi tată și tu vei fi fiu. Știți ce se va întâmpla cu toate aceste trei zone de siguranță? Vor fi atacate una după cealaltă, puternic și cu toată forța. Haideți să vedem puțin. Potopul. Când Dumnezeu a zis, uite, zona de siguranță este în vrăjmășie, vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei, Dumnezeu a lăsat lucrul acesta ca fiind condiția existenței umane. Istoria Scripturii spune că după o vreme însă, fiii lui Dumnezeu s-au amestecat, au făcut legături de business, de prietenie, de familie cu fiii oamenilor. Și în loc să țină acea linie de demarcație, tot pământul a început să gândească la fel. Ca urmare, Domnul a văzut că răutatea omului era mare pe pământ. Gândurile lui erau îndreptate numai spre rău. Pământul era stricat, pământul era plin de silnicie. Încă o dată, să nu ne imaginăm că în lumea dinainte de potop, doar că ei nu credeau în Dumnezeu și atât. Nu. Viața devenise greu de trăit. Auziți? Ce înseamnă silnicie? Poftiți? Silnicie, ce înseamnă? Asuprire. Violență. Oamenii erau violenți, viața devenise grea, crima era la ordinea zilei. Când se vorbește despre faptul că pământul se stricase, se vorbește despre o categorie de oameni, o generație de oameni care nu mai funcționau normal, ei ieșeau din normalitate. Și după cum balaurul nu este o ființă normală, la fel nici omul stricat nu e o ființă normală. Oamenii ajung în felul acesta să facă parte din zona aceasta a nenaturalului, a balaurului, dacă vreți. Dumnezeu s-a uitat spre pământ, pământul era stricat, căci orice făptură își stricase calea. Ce înseamnă orice făptură? Fraților, nu numai oamenii, animalele își stricaseră calea. Vă gândiți la ceva? Cum e asta? Să fie vorba de animale de... Să fie apărut animalele de pradă? Să fie apărut animalele violente care până acum nu fuseseră? Ceva se întâmplase la nivelul lumii. Speculații care pornesc din prezent spre trecut fac sugestii și trimiteri la faptul că e posibil să fi fost modificări genetice în lumea animală? Ne apropiem cumva de același punct și noi astăzi? În orice caz, în Geneza capitolul 6 cu 3, această descriere foarte sumară se concluzionează cu următorul cuvânt: Duhul meu nu va mai lupta cu omul. Ce înseamnă asta? Dumnezeu zice: Duhul meu nu va mai lupta cu omul. Observați războiul. Observați războiul. Nu e vorba doar de un război din partea lui Satan împotriva Domnului Iisus Hristos. Duhul lui Dumnezeu luptă și el la rândul său. Este o teribilă, teribilă piedică împotriva progresului lui Satan, Duhul lui Dumnezeu. Deci dacă vreți ca Satan să nu aibă succes, chemați în viața dumneavoastră Duhul Sfânt. Și aceasta va fi o forță de blocaj extraordinar de puternică. Dar lecția de dinainte de potop e dureroasă. Oamenii, prin răutatea și prin stricăciunea lor, au fost
s-au aliat atât de puternic și au trecut atât de categoric de partea celui rău, încât până la urmă, cine a fost învinsul? Cine a fost învins în toată această luptă? Poftiți? Haideți! Cine a fost învins? Textul spune, Duhul meu nu va mai lupta. Cine a fost învins? Dumnezeu. Și în momentul în care Dumnezeu a fost învins și Duhul Sfânt nu s-a mai luptat, în momentul acela, ce a urmat a fost potopul. De ce potopul? Dragii mei, a fost la un punct extraordinar de aproape în care planul de mântuire prin care Domnul Iisus Hristos spusese sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui a fost la un milimetru istoric, dacă vreți, ca acest plan al lui Dumnezeu să eșueze. În momentul în care Dumnezeu a zis Duhul meu nu mai poate lupta, gata, a fost înfrânt. Bine, Doamne, suntem abia în anul aproape 2000, după ce facem? N-a venit Iisus Hristos, n-a venit Emanuel, n-a venit crucea. Dacă istoria se oprește acum, ce se întâmplă? Spuneți-mi ce se întâmplă dacă istoria se opre acum. Potopul a fost strategia lui Satan prin care a vrut pur și simplu să câștige tot sau să distrugă tot. Satana se străduia să adâncească și să facă de netrecut prăpastia dintre pământ și cer. Prin neadevărurile lui, el îi încurajase pe oameni la păcat. Îi stimulase să păcătuiască. De ce? El are o strategie. Riscul păcătuirii, iată-l. Intenția lui era de a face să înceteze răbdarea lui Dumnezeu și să stingă iubirea sa față de om. Și apoi să abandoneze lumea și să o lase cui? Să o lase lui Satan. Există persoane care susțin că Domnul Iisus Hristos și Dumnezeu n-ar avea dreptul să judece lumea aceasta. Că ar trebui să o lase simplu, să-și ducă mai departe mersul ei istoric. Cei care doresc la un moment dat să fie salvați, pot să fie salvați. Restul să fie lăsați acolo unde sunt. Ar fi dorit Satan să se întâmple lucrul acesta. Ar fi dorit Satan să aibă mână liberă. Ar fi dorit să îl facă pe Dumnezeu să se scârbească de om, să zică ia-l că nu mai e bun de nimic. Ia-l, fă ce vrei cu el. Asta este strategia lui. Așa face ori de câte ori el luptă pentru a câștiga. Ți se întâmplă vreodată să păcătuiești și apoi să te oprești, să zici, vai de mine, cred că nu mai sunt vrednic. Ți se întâmplă vreodată să zici, am greșit atât de mult încât precis Dumnezeu e supărat pe mine. Am păcătuit atât de mult încât Dumnezeu cred că acum mă lasă să suport rezultatele propriei mele greșeli. Ți s-a întâmplat să gândești așa? Nu uita, e strategia celui rău care vrea să te facă să crezi că răbdarea lui Dumnezeu a încetat și că iubirea sa s-a stins pentru tine. Pentru ca mai apoi să crezi că te-a abandonat și că te-a lăsat pe mâna cui? Pe mâna celui rău. Prima zonă de siguranță s-a gătat la potop. A doua zonă de siguranță. Dumnezeu a zis lui Abraham, voi face un legământ între tine și mine. Spuneți-mi, ce s-a întâmplat în momentul în care faraon în Egipt s-a hotărât să ucidă tot poporul evreu? Exodul 1:22, faraon a dat următoarea poruncă tot poporului său să aruncați în râu pe orice băiat care se va naște. Vă imaginați vânătoarea aia de evrei care a avut loc atunci?
Tot poporul Egiptului se uita cu ochii în patru să vadă dacă s-a mai născut un copil de parte bărbătească să-l arunce în Nil. Se credea că Nilul, fiind un zeu al Egiptului, are nevoie de jertfe umane. Și au zis ei, numai bine, le luăm copiilor, îi aruncăm în Nil, Nil facem prieten și pe zeul acesta și scăpăm și de evrei. Mai mulți cu un singur glonț. Încă o dată, de ce a vrut neapărat în momentul acela ca poporul ăsta să fie ras de pe fața pământului, din ce cauză? Spusese Dumnezeu, voi face un legământ cu tine. Și din cauza că Dumnezeu în legământul acela spusese că din sămânța ta voi binecuvânta toată lumea, Satan prinsese ideea și a zis, a, de aici atunci distrug poporul și cu asta am încheiat. Vă dați seama ce se întâmpla dacă în momentul acela poporul evreu ar fi fost șters de pe harta istoriei. Era o luptă. Atunci, la vremea respectivă, Satan lupta pentru ca să zădărnicească evenimentul Emanuel. Să nu mai poată să se nască Iisus Hristos. De atunci e lupta. În Faptele Apostolilor 7 se reamintește despre momentul acesta și zice împăratul acesta a uneltit împotriva neamului nostru și a chinuit pe părinții noștri până acolo să-și lepede pruncii. Vă dați seama ce mare era chinul. Nu era vorba că doar îi prindea copiii, dar le-a chinuit părinții în așa fel încât să ajungă să creadă că nu mai are rost să mai dea viață în momentul acela. Avortul era la ordinea zilei. Atunci. A treia zonă de siguranță a fost David. Vă amintiți? Dumnezeu a zis, voi spune unuia dintre copiii tăi, dintre fiii tăi, tu îmi vei fi fiu și eu îți voi fi tată. La scurtă vreme, câteva secole, una dintre împărătesele poporului, Atalia, a hotărât uciderea urmașilor lui David în întregime. A plănuit lucrul acesta și a zis așa, dacă omenirea a putut să meargă mai departe datorită corăbiei lui Noe, dacă poporul evreu a putut să existe mai departe datorită exodului, atunci voi lovi în urmașii lui David, pentru că Dumnezeu a promis că se va naște din semința lui David. Și a zis, ok, voi termina pe urmașii lui David. Și Atalia a făcut ca toți, dar absolut toți băieții, urmașii regali a lui David, să fie uciși. Excepția. Cel mai mic, cel mai neînsemnat, care nimeni n-a ținut cont de el, a fost ascuns de preotul Jehoiada. Observați această situație în care Dumnezeu reușește să-și salveze planul așa, la milimetru, la potop printr-o corabie, din Egipt, prin despicarea Mării Roșii. Aici, printr-un singur copil, pătrunsese în poporul Israel cultul lui Moloch, în care era la modă ca să aduci jertfe copii. Zeci, cimitire, sute de copii, schelete de copii, care fuseseră aduși ca jertfă, erau prezente acolo pe teritoriul poporului Israel, au fost descoperite ulterior. Ce mare lucru dacă au mai murit încă câteva zeci. Războiul era puternic. Satan a avut tot interesul ca nu cumva Emanuel, acest eveniment, să aibă loc. Cartea Esterei vorbește despre aceeași tentativă. În timp ce o parte din poporul lui Dumnezeu s-a refugiat la Ierusalim, s-a întors după decretul lui Cir, cei ce au rămas mai departe în Imperiul Persan,
experimentează un fenomen unic, și anume, pentru prima dată în istorie, se dă un decret de moarte atât de detaliat și atât de clar. Fusese un decret de moarte împotriva noilor născuți în Egipt, am spus, dar n-a fost împotriva tuturor. Aici era un decret de moarte în legătură cu tot poporul. Auziți justificarea. O știți? Haideți să o mai citim o dată. Estera, capitolul 4, cu 8. În toate ținuturile împărăției tale este risipit un popor deosebit. Care era vina? Un popor deosebit, cu legi deosebite, care nu ține de legile împăratului și nu este în folosul împăratului să-l lase în pace. La aceste acuze se primise răspunsul în momentul în care cei trei tineri au zis: împărate, la aceste lucruri n-avem nevoie să-ți răspundem. La aceste lucruri nu se poate răspunde. Că ești diferit, că ai legi deosebite, că ai legile lui Dumnezeu și n-ai legile oamenilor, că nu ții de legile împăratului. Wow! Haman, cel care instrumentează decretul de moarte, vrea să demonstreze faptul că poporul ăsta al lui Dumnezeu sau poporul evreilor este un popor care îi urăște celelalte popoare. Că de-aia e deosebit el. El e deosebit pentru că îi urăște pe ceilalți. Nu vrea să se amestece cu ceilalți. Din ce cauză? Pentru că îi urăște pe ceilalți. E la modă astăzi să se spună că a fi creștin înseamnă să fii un fel de homofob. De ce? Pentru că ai legile cui? Legile lui Dumnezeu, n-ai legile oamenilor. Și toată lumea spune, ești homofob. Pentru că nu ai toleranță față de rău și urât. Pentru că tu spui răului rău, ți se spune, ești homofob. Ideea că poporul lui Dumnezeu devine un popor care urăște, de fapt, este o idee care apare și răsare din ce în ce mai clar în jurul nostru azi. Ea nu și-are rădăcinile de azi. Rădăcinile e de acolo, sunt de acolo. Vreți să vedem mai departe acest element la lucru? Asta se întâmpla în jurul anului 480 sub Xerxe, dar iată un alt eveniment în anul 169-170 înainte de Hristos, mult mai aproape de evenimentul acesta al venirii Domnului Iisus Hristos. Cel ce scrie aici este istoricul Diodor. El spune așa: în anul 169, sub Antioch Epifanul, acest rege grec a vrut să oblige sau să impună cu forța elenizarea iudeilor. Ce înseamnă asta? Dacă până acum iudeii au fost amenințați cu moartea fizică, acum ei sunt amenințați cu moartea religioasă. Ei trebuie să renunțe la Dumnezeul lor, și omul ăsta a făcut tot ceea ce a putut face ca să îi facă să renunțe la Dumnezeul lor și din punct de vedere cultural și din punct de vedere religios. Cum? Simplu. A adus în orașul Ierusalim statuia lui Zeus. Statuia sa a pus-o în templul de la Ierusalim. În ceea ce privea jertfele, care trebuiau să fie jertfe sacre, a obligat pe evrei să sacrifice pe altarul lor animale necurate, cu specific, porci. Haideți să citim împreună. A sacrificat, este vorba de ceea ce s-a întâmplat acum, atunci, a sacrificat un porc mare în fața unei imagini a lui Moise și a stropit altarul lui Dumnezeu din curte cu sângele acestuia. A poruncit de asemenea ca scriile ce învățau pe poporul Israel să urască celelalte popoare. Ați găsit în Biblie cumva ideea de ură? Dumnezeu spune să nu te amesteci. Dumnezeu spune să n-ai legături cu ceilalți. Dumnezeu spune ține-te deoparte pentru că vrăjmășia la nivel
spiritual, nevrăjmășia între păcat și neprihănire, este singurul lucru care poate să păstreze un popor. S-a ajuns la concluzia însă că poporul lui Dumnezeu era învățat să urască. Și auziți? Ei, grecii, extrem de toleranți, extrem de, evident, filozofi, admițând orice, pluralismul era în vogă, relativismul de asemenea, ei au înțeles că această punere deoparte înseamnă, de fapt, să urăști pe ceilalți. Și, ca urmare, ajung la concluzia că poporul lui Dumnezeu, de aici, urăște celelalte popoare. Și, ca urmare, a poruncit ca scriile ce învățau să urască celelalte popoare să fie stropite cu zeama în care fusese fiert de asemenea un porc, să fie desacralizate. Vă imaginați sulurile sfinte ale lor fiind stropite în felul ăsta? Așezat o candelă, anumit o nemuritoare care să ardă continuu în templu, e vorba de focul nestins, intra în tradiția greacă, l-a adus în templu. În cele din urmă a forțat pe marele preot și pe alți iudei să mănânce carne de porc. Deci, ok, cei care au refuzat să facă lucrul ăsta au fost amenințați cu moartea, uciși. A fost teribil. Lucrurile acestea au declanșat războaiele macabeilor. Apropo, știi ce înseamnă Antioh Epifanul? Epifanie înseamnă arătarea lui Dumnezeu. Numele acestui împărat era Antioh, cel care este chipul lui Dumnezeu. El considerându-se pe sine zeu. Ca urmare, din cauza asta, el a pus statuia sa în templul de la Ierusalim, pentru că cultul împăratului trebuia să fie acolo. Din momentul ăsta, ideea asta a prins și în Imperiul Roman. La scurtă vreme după asta, împărații de la Roma vor începe să-și atribuie lor înșile titlul de Augustus, zei. Și când s-a întâmplat lucrul ăsta, era momentul în care se năștea Iisus Hristos. În momentul în care se proclama Emanuel, Dumnezeu cu noi, la Roma se bătea toba peste tot pământul că există Dumnezeu cu noi, dar unde? Pe tronul roman. Și orice Dumnezeu care vine în altă parte este vrăjmașul Romei. La poarta lui Cezar au bătut câțiva înțelepți din răsărit, întrebându-l pe împărat unde s-a născut împăratul. Irod este un frustrat din punct de vedere al relațiilor interumane. În momentul în care este întrebat unde s-a născut împăratul, el se uită la magi și le spune: da, voi nu vedeți că aici e împăratul? Ce alt împărat căutați? Nu, s-a născut împărat. Păi de ce? Semne extraordinare s-au întâmplat. Nu știi? Nu. Păi s-a arătat un semn. Unde s-a arătat un semn? În Babilon. Noi ne ocupăm cu asta. Și am observat că s-a arătat un semn. Și anume a apărut o stea nouă. Asta este semnul unui împărat. Și steaua s-a mișcat de pe cer. În ce direcție? De la noi spre voi. Și neapărat aici trebuie să se fi născut. Da? Și unde? Nu știm, îl căutăm. Voi nu știți? Voi nu știți? Și nu știu. I-a chemat pe preoți, i-a chemat pe cărturari. Cartea Hristos, Lumina Lumii este extraordinară în legătură cu această scenă. I-a întrebat, auzi,
Unde se naște Mesia al vostru? Că vă așteptați, voi sunteți un popor mesianic. De când sunteți, voi așteptați să vină Mesia. Unde se va naște? Și ei au luat sulurile sfinte și cu infatuarea și îngânfarea marilor cărturari și școliți ai vremii, cu foarte multe doctorate, au răsfoit dintr-o parte într-alta până când l-a apucat nervii pe Irod. Spune treaba asta în Cartea Hristos Lumina Lumii. Și când răsfoiau cu asemenea indiferență, au găsit textul din Mica ce vorbea despre și tu, Betleeme, Efrata, măcar că ești una dintre cele mai mici cetăți neînsemnate, din tine se va naște cel ce va mântui pe Israel. Și îi spun în Betleem. De la 2 ani în jos, în Betleem și în împrejurimi, n-a mai rămas niciun prunc. Vreau să vă întreb. V-ați trimite copilul într-o astfel de lume? V-ați trimite copilul dumneavoastră aici? Inima oricărui tată pământesc veghează asupra fiului său. El privește fața copilașului său și tremură la gândul primejdiei pentru viața acestuia. El dorește din toată inima să ferească scumpa lui odraslă de puterea lui Satan, să-l țină departe de ispită și de luptă, pentru a înfrunta o luptă și mai înverșunată, un risc mult mai înfricoșător. Dumnezeu a dat pe singurul său fiu ca în felul acesta cărarea vieții să poată fi făcută sigură pentru copilașii noștri. Aici e iubirea. Minunează-te cerule, rămâi încremenit pământule. În cer, Satana a urâse pe Hristos pentru poziția sa la tronul lui Dumnezeu. L-a urât și mai mult atunci când el însuși a fost înlăturat. L-a urât pe acela care se legase să-i răscumpere pe păcătoși. Cu toate acestea, în lumea în care Satana se pretindea stăpân, Dumnezeu i-a îngăduit fiului său să vină ca un prunc slab, supus slăbiciunii omenești. El i-a îngăduit să dea piept cu primejdiile vieții, la fel ca oricare om, să ducă lupta vieții așa cum ar trebui să o ducă orice vlăstar omenesc, cu riscul de a da greș și a pierde veșnicia. Riscant? Frații mei, Emanuel înseamnă Dumnezeu cu noi. E un eveniment atât de special și atât de extraordinar încât istoria Vechiului Testament este o istorie plină de luptă împotriva acestui eveniment. Satan a făcut totul ca acest eveniment să nu poată să aibă loc. În ciuda acestei furii, în ciuda acestei fervori, Iisus Hristos a venit la noi. Am o întrebare pentru dumneavoastră în seara asta și cu care voi încheia. Pe dealurile Betleemului, câțiva păstori își luaseră cu ei Scriptura. Pe vremea aia nu erau telefoane celulare ca să fie mai ușor de cărat. Își luaseră cu ei Scriptura. Stăteau de vorbă despre profeție. Și la un moment dat un înger a venit și a umplut dealul acela cu slavă. Și le-a spus: nu vă temeți. Vă aduc o veste bună. Astăzi în cetatea lui David vi s-a născut Mântuitor. Hristos Domnul. Apoi, după ce ochii lor s-au obișnuit puțin cu lumina, cu plusul ăla de lumină, o mulțime de oaste cerească a strălucit zona aceea. Și îmi imaginez că strălucirea aceea a fost extraordinar de puternică. S-au auzit coruri și un imn
pe care pământul nu l-a auzit niciodată. În citatele pe care le am aici, exista ideea că Dumnezeu ar fi dorit ca conducătorii poporului evreu să asiste la această demonstrație de frumos. Nu era demonstrația asta, nu era numai pentru păstori. Demonstrația aceasta era pentru poporul lui Israel în întregime. Vreau să vă întreb, cum ar fi fost dacă l-ar fi așteptat tot poporul? V-ați gândit vreodată? Cum ar fi fost dacă l-ar fi recunoscut pe Domnul Iisus Hristos și dacă în momentul în care Domnul Iisus Hristos ar fi fost adus la templu, atunci când a venit Simeon, când a venit Ana, să nu fi venit doar acest bărbat de 80 de ani și o bătrână de tot atâția ani, să nu fi venit doar ei doi, să fi venit tot poporul, să fi venit acolo. Să fi venit acolo magii, să fi venit acolo delegații de la toate neamurile de sub cer. S-ar mai fi arătat îngerii? S-ar fi arătat sau nu? S-ar fi arătat sau nu? Sigur că da! Ce-ar fi fost? Noi avem impresia că așa ar trebui să fie în iesle. Dar nu, frații mei, n-ar fi trebuit să fie în iesle. Designerul ceresc programase o sărbătoare aproape ca la Marea de Cristal. Așa cum așteptăm noi în viitor. Trebuia să vină îngeri, trebuia să vină coruri cerești, trebuia să vină oamenii, templul ar fi trebuit să fie plin de splendoarea lui Dumnezeu, Iisus Hristos ar fi trebuit să fi fost primit. Ce diferită ar fi putut să fie istoria? Cât ar mai fi durat istoria dacă lucrurile ar fi fost așa? Cât ar mai fi durat istoria până când tot pământul să fie plin de slava lui Dumnezeu? Cât? Dragii mei, întotdeauna planurile lui Dumnezeu sunt mai bune decât realitățile pe care le trăim. Vreau să vă atrag atenția la un singur lucru. Iisus Hristos este gata să vină din nou. Trăim într-o lume care se împotrivește venirii sale cu toată puterea. Așa cum Vechiul Testament a fost martor la o mulțime de momente în care Satan a luptat pentru ca Emanuel să nu poată să aibă loc, la fel, istoria noastră este o istorie în care se întâmplă tot ce este posibil pentru ca omenirea să nu fie pregătită pentru venirea lui Iisus Hristos. Au existat persecuții, au existat prigoane. Se spune despre faptul că puterea poporului celui sfânt a fost zdrobită aproape de tot. Dar nu asta a fost cel mai grav lucru. Cel mai grav lucru a fost momentul în care oamenii au început să nu le mai pese. Nepăsarea este cel mai teribil lucru al lumii de atunci și al lumii de azi. Vă imaginați? L-au adus pe Iisus Hristos la templu, preotul l-a luat în mână, n-a văzut nimic, dar nimic n-a văzut în acest prunc. S-a uitat la părinți, n-a văzut nimic nici în părinți. A scris numele în registru și a zis Iisus, ceea ce înseamnă mântuire. Mai scriseseră și alții. Și a dat drumul. Și în momentul ăla a venit bătrânul Simeon și l-a smuls din brațele preotului și din brațele mamei și l-a ridicat sus și a zis: oh, de acum pot să mor. Slobozește în pace pe robul tău, căci ochii mei
au văzut. Cum te-au văzut ochii lui Simeon? Și ochii preotului n-au văzut nimic. Cum? Cum se poate că ochii rămășiței lui Iisus Hristos vor vedea pe împărat în slava lui, în timp ce o lume întreagă nu vor vedea nimic? Cum se întâmplă că tot Ierusalimul nu s-a pregătit atunci, cum nici biserica nu se pregătește acum? Nici lumea nu se pregătește acum. Cum se întâmplă că planul lui Dumnezeu este maiestos? Semne în cer, semne pe pământ, semne globale, semne cosmice au loc. Poporul lui Dumnezeu, lumea, vede sau nu? Mă voi opri aici. Războiul pentru prunc a fost teribil. Războiul pentru Emanuel la a doua sa venire va avea aceeași intensitate. Știți unde e diferența? În viața ta și în viața mea. Atât. Vă voi invita să facem această diferență. Amin. Haideți să ne rugăm. Tatăl nostru, îți mulțumim pentru că ne vorbești despre ochi care văd și urechi care aud. Îți mulțumim pentru că ne vorbești despre ochii credinței în opoziție cu ochii noștri firești. Și te rugăm, Doamne, în momentul ăsta ca să dăruiești tuturor celor ce te caută și te iubesc acea lumină necesară pentru ca într-un veac de confuzie și întuneric să vadă ceea ce nu se vede, dar care este mai real și mai concret decât tot ceea ce vedem noi în această lume. Te rugăm, Doamne, să ne scoți din bâșbâiala noastră, să ne ajuți ca să trăim împreună cu Tine momentul acela al unei întâlniri care să înceapă aici și să continue în veșnicie, Doamne. Vrem ca viețile noastre să fie trăite sub titlul frumos de Emanuel și harul Domnului Iisus să ne umple viața. Suntem într-o vreme, Părinte, în care creștinii spun că sărbătoresc nașterea Ta. Când batem la poarta caselor noastre, descoperim că ne interesează orice, dar Tu nu ești acolo. Pregătește poporul Tău pentru venirea Ta, Părinte. Dă-ne interes și dragoste pentru Tine, pentru ca în zilele acestea să nu ne intereseze nici cadourile, nici luminile de neon, de argon, LED-urile lumii acesteia, să nu ne intereseze nici metaversul, nici universele paralele, nici science fiction-ul, nimic din tot ceea ce lumea oferă. Să ne intereseze Iisus. Să vină El. Să trăim împreună cu El. De acum și pentru totdeauna. Amin.